Nu știu ce să vadă, știi? Că îți dai seama, dădeam drumul la căldură până ajungeam acolo să terminat, știi? Și au venit ei de, șacali, mâncate, știi? Așa se întâmplă dacă vii cu supozitor. Siguranță și încă. Nu? Tu ai început să faci teste? Mașină? Da, dar dracu nu mai citește cardul de memorie. Nu-i nimic, bagă eu de aia. Dar ce mă, n-a venit mai devreme să învârtea mașina asta singură aici și credeam că e la volan și zice, Da, și să facă accident cu mașina singură. Bă, mai devreme am făcut... M-a mai luat și taică, cum ai lovit-o? Păi nu știu, s-a lovit singură. Mai devreme am făcut... Cum bă singură? Păi singură. Da, ne-am întâlnit aici, chiar când am trecut. Cu cine? Am aici, Cu cine? cu Gola 91. Da, păi să lucrează, nu știu, pe aici și trece mereu pe la cară, Nu, să duc acasă. Am trece la aici. Ce frumos se Ce vede. dat tare de tot, deci vezi mașina, Ford, curuie, scaune, că nu se vede de aia. Și te aștept, știi, să fie și când colo mama ta să știi, că e cum vine el, așa sărac, calm, sărac, acolo, alb, așa, la 91, zic, băi, cum am frate? Și el în dreapta, băi, ce faci? Îi zic, calm, Dracu, să încarc și eu caseta, că și așa scot în seara asta și golesc caseta. Ce-a făcut? Ne-am făcut schimbătoare cu cursă scurtă, short Da? shiftere, da? Cum? Cum? Simplu, am sudat o bucșă, o altă bucșă. Am găsit o țeavă la mine în atelier, Pe de-aia, cred că de acolo. fix la diametrul ăla, să-mi bag cu ceale. Da, mâncați, și fix la diametru. Zic, din ce facem noi o bucșă ca să o sudăm peste cealaltă, știi, să fie mai jos? Într-o țeavă, hai să căutăm o țeavă. Pun toate fiarele alea, știam că nu mai sunt. Am zis să căutăm așa, din politețe, știi? Bă, și era o țeavă lungă, uite așa, și era îndoită la un capăt. Ruginită, vai morții ei, știi, până unul avea și... Că mai ai loc de câteva short shiftere, da? Da, am. Venim și noi? Am 1,5 milion bucate. Exact, asta. Bă, pentru o țeavă nenorocită. Nu pentru o țeavă, pentru o bucată atâta, ia uite. Toată țeava. 3 cm. Mamă, sunt mort. Bine, și doar măsurați Deci asta chiar e criză financiară. Nu e, râdem, glumim, dar... Pe măsuratul costă câte 40 de lei. Am văzut că ai bară, Dă-te, mă, dă-te. Te-ai pus fix în fața lui Laura. Dă-te, dă-te. Așa-i faci și numai minte, că și eu primesc. Până acolo, da? Până acolo, da? Du-te, până acolo. Asta e legendară, stai așa. Stai că așa ceva nu o să mai văd în viața mea. Să iau mă și pe amărâții ăștia cu asta. Ce mă? Da? Toți au xenon. Mamă, măsii, e prea înghețată, fii atent. Bă, dar ce filmează așa aproape, mă? Păi nu, am dat eu. Frate, e prea înghețat. Zi-l băiatul să-și ia minciuna. Dă acolo, dă încolo. Dă-i lui, frate, a înghețat camera, ești nebun. Nici cardul. Păi du-o, mă, nu i-o da așa. Da, mașina. Adevărat.